Lydia, Lydia. Stop that! I don't want to. Lydia. Lydia. Nu faci să răsuni. Sărac, nu vreau să-l batem. Dar ăla mic, ăla mare? Nu, invers. Uite, vezi, vreau să-l batem. Dar nu, că se aleargă, nu vezi? Uite cum a fost ăla mare. La gând. Hava. Și se uite mai mult asta ce faci bine. Uite, vor iară, doare sânul de asta. Hai că nu-i bine, Lila. Da, asta se-mi place. Eu. Te duci în